Bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție emisiunii Hunedorenii Votează. Vă reamintesc că este o emisiune electorală de promovare a candidaților care și-au arătat intenția de veni în fața dumneavoastră, de a se promova pe ei, dar și proiectele pe care doresc să le implementeze în următorii 4 ani, asta dacă în data de 9 iunie le veți oferi votul de încredere. Vă reamintesc că duminică vor avea loc alegerile locale, dar și cele europarlamentare. Mult a fost, puțin mai este vorba aceea. Astăzi, alături de mine, în platoul emisiunii noastre, se află domnul Marius Mane, candidatul Alianței pentru Unirea Românilor pentru funcția de președinte al Consiliului Județean Hunedoara. Bună ziua, bine ați revenit! Bună ziua, bine v-am găsit! Și domnul Adelin Rotariu, candidatul AUR pentru funcția de consilier județean. Bună ziua, bine ați revenit! Bună ziua! Cum spuneam, mult a fost, puțin mai este, mai avem doar câteva zile până la marea zi, cea votului, zi în care toți hunedorenii sunt așteptați la urne să-și exercite până la urmă acest drept. În săptămâna 4, iată, ne aflăm de campanie, cum spuneam, aproape de final. Dacă ar fi să trageți așa câteva concluzii în urma și a întâlnirilor pe care le-ați avut cu cetățenii, dar și în ceea ce privește poate contracandidații dumneavoastră, cam care ar fi rezultatele acestei campanii electorale? Pentru început aș vrea să spun că o concluzie este cea prin care am reușit să înțeleg că PSD, PNL și USR au într-adevăr o reală frică față de Partidul AUR. Și de ce spun asta? Pentru că la o emisiune de dezbatere de la TVR Timișoara mă așteptam ca acești candidați la funcția de președinte al Consiliului Județean Hunedoara să fie prezenți și să avem o reală dezbatere în fața electoratului. Dar, din ce am văzut, cei de la PSD s-au trimis un reprezentant, un recitator, care a adus ode și osanale conducătorului iubit, cum era o veche expresie, pentru ceea ce au făcut, nu pentru ceea ce vor să facă. În toată emisiunea n-a reușit să spună ce proiecte de viitor are PSD-ul în ceea ce urmează a fi considerată dezvoltarea acestui județ. Cei de la PNL au trimis, din păcate, o doamnă care n-avea nicio legătură cu alegerea președintelui Consiliului Județean, candida la primar într-o comună din județul Timiș, iar cei de la USR n-au găsit alt om mai vrednic decât un candidat la primăria Deva. Nu-i spun numele că nu merită să îi fac reclamă, având în vedere că el a venit și, din ce am văzut acolo, ca principal atu pe care vrea să spună că merită să fie ales este lipsa lui de experiență în administrația publică locală, atât a lui cât și a celor care sunt pe lista celor de la USR. Mă gândesc că administrația locală nu se va face cu diletanți, mai ales că el, de când știu, n-a avut un job, o slujbă în care să câștige un ban pentru munca pe care a făcut-o. O fi făcut ceva în privat, dar n-are nicio relevanță. Totodată pot să spun că după cum merg alegerile și după cum e făcută legislația, consider că în viitor s-ar putea să nu mai avem candidați sau vom numi anumiți candidați și vom trimite reprezentanții acestora care să-i reprezinte în fața electoratului, reprezentanți care vor recita o poezie și vor puncta la partea artistică, fără să aibă o chestiune legată de experiență și expertiză în domeniu. Cum a fost cazul domnului Costel Avram, care, din câte știu, nu recomandă decât partidul și tupeul în relația cu ceilalți candidați. Nu știu ce a căutat în această emisiune, repet, legislația permite, dar dacă cei de la PSD așa au considerat, înseamnă că au o reală problemă cu contracandidatul lor de la AUR. Deci putem spune că ați fost singurul candidat pentru funcția de președinte al Consiliului Județean Hunedoara care și-a arătat interesul de a avea o dezbatere despre proiecte, despre planuri de viitor pentru județul Hunedoara? Da. E foarte clar, a fost și o emisiune televizată, a fost și publicată pe Facebook,
oamenii au văzut, au fost multe întreruperi și chestiuni legate când vii într-o emisiune, te ascunzi în spatele unui ecran și cu telefonul lângă tine și eventual cu 2-3 care să-ți mai sufle răspunsurile și să nu reușești să spui în toată emisiunea ce proiecte de viitor are PSD-ul și să spui doar că, vezi, Doamne, PSD-ul a făcut, pentru asta a fost ales și președintele și consilierii ca să facă. Nimeni nu este pus într-o funcție doar ca să fie filmat sau să recite anumite poezii pentru electorat. Cred că a fost o chestiune neinspirată a celor de la PSD. Nu vreau să intru într-o discuție aiurea. Fiecare își derulează campania așa, da, cum consideră. Mai ales că la un moment dat spunea și cel de la USR că eu nu critic conducerea PSD. Ba, critic conducerea PSD și am și spus în emisiune, nu am venit acolo să critic proiectele bune care au fost făcute pentru cetățeni, dar asta nu înseamnă că sunt de acord cu tot ceea ce au făcut cei de la PSD în actuala parte de guvernare, cum să spunem, a județului. Sunt probleme nenumărate. Eu pot să spun că am participat și unde n-am reușit să particip, am trimis colegii mei să participe la dezbateri. Este cazul și a unei dezbateri care s-a desfășurat în paralel cu emisiunea de la Timișoara, unde a participat colegul meu Adelin Rotariu cu Consiliul Elevilor. Aici poate să vă dea mai multe detalii domnul Rotariu. Înainte de asta, ca o concluzie, v-a lăsat un gust amar această campanie electorală? Da, un gust amar, dar cum să spun, mă gândesc că electoratul va fi în stare să discearnă între ceea ce ne propunem noi, ce le-am propus noi cetățenilor, modul în care ne-am prezentat și modul în care cei care vor să candideze la această funcție se ascund în fața electoratului, trimițând tot felul de oameni care, din punctul meu de vedere, nu i-au reprezentat cu cinste în acea zisă dezbatere, că n-a fost o dezbatere, a fost pur și simplu din partea lor o prezentare sumară a ceea ce au făcut în cei 4 ani. Și continuăm cu domnul Rotariu, candidat, oricum bine am spus puțin mai devreme, pentru funcția de consilier județean al județului Hunedoara. Sunteți un reprezentant al tinerilor, în primul rând, dar nu numai. Spunea domnul Mane puțin mai devreme că ați avut o întâlnire și cu reprezentanții elevilor din județul Hunedoara. În ce a constat această întâlnire? Da, foarte bine a punctat domnul Mane. Dacă ar fi să discutăm puțin despre neparticiparea actorilor din momentul de față care conduc județul Hunedoara, eu aș rezuma totul la cuvântul lipsă de respect. Adică nu doar după ce suntem aleși, nu mai ne aplecăm către comunități, către cetățeni, ci vedem astăzi chiar în timpul campaniei electorale, nu ne rupem 30 de minute sau o oră pentru a discuta cu tinerii, cu elevii, cu generațiile care ne spunem noi, da? Și din păcate doar pe hârtie pentru unele partide. A fost o întâlnire la care au fost invitați toți. Da, vrem să rămână tinerii județul Hunedoara, dar când sunt invitați candidații la funcția de președinte al Consiliului Județean sau la Consiliul Județean, nu se prezintă decât 2 persoane, în speță eu și candidatul PNL. Vă spun că a fost o întâlnire foarte bună, foarte benefică. Ceea ce am propus noi cu privire la înființarea Consiliului Consultativ pe probleme de tineret s-a adeverit că este nevoie de așa ceva. Tinerii au spus, domne, vrem să fim ascultați, vrem să purtăm un dialog, vrem să nu mai existe bariera asta între politicieni și generațiile tinere, vrem să spargem zidul ăsta, să nu mai existe zone exclusiviste ale politicienilor, iar când venim la Consiliul Județean, ușile să fie deschise. Chiar ne-au sugerat, domne, suntem în 2024, de ce nu avem un program de audiențe online? Pentru că dacă ne uităm la alte județe, care sunt mult în fața județului Hunedoara, audiențele se pot ține online în 2024, fără prea mult efort din partea autorităților, fără să ne deplasăm, adică să ne folosim de tehnologia din 2024. Tinerii chiar ne-au spus, și dacă merg de la una la alta, sar de la una la alta, anul acesta sunt 1 milion de tineri care votează pentru prima dată la alegerile locale și la cele europarlamentare. M-au întrebat ce putem să facem noi tinerii, de unde putem să ne informăm,
ce candidați să alegem la Parlamentul European. Și aici ne-am spus, noi, cei de la AUR, am prezentat lista candidaților la europarlamentare cu aproximativ un an de zile înainte de alegerile care vor avea loc în 9 iunie. Le-am spus, dragi tineri, este important să ieșim la vot, este important să ne informăm, mai ales acum avem atâtea canale de informare, și este important să votăm oameni, spun eu, tineri, oameni care nu au mai condus, oameni care nu au fost în acești 34 de ani și vedem unde a ajuns județul Hunedoara și unde a ajuns România, oameni care și după alegeri respectă cetățeanul, respectă opinia lui, îl implică în actul decizional și îi creează acest instrument de a dialoga cu administrația publică locală și județeană. Simt această lipsă tinerii din județul Hunedoara? Da, foarte, foarte mult spun, domne. Sunt primării care nici măcar nu au un site web, nu vorbim de funcționalitatea acestora. Sunt primării care nu verifică căsuța de e-mail. Sunt primării care nu răspund la solicitările depuse de cetățeni, de tineri pe legea 544. Acum, eu am spus și o mai repet, nu cred că ar fi greșit ca după terminarea facultății, la 23 de ani, cum ne permite legea, un tânăr să se implice în politică și să fie chiar candidat la Consiliul Local sau la Consiliul Județean. Cred că doar așa am putea să schimbăm actuala clasă politică, doar așa am putea să venim cu idei noi, cu idei inovative, cu idei care, până la urmă urmei, să propună sau să reușească ca tinerii să rămână în județul Hunedoara sau cei plecați să se întoarcă înapoi. Da, este un proiect destul de ambițios acesta de a-i readuce pe cei care au plecat în străinătate sau în alte mari orașe din România, la fel de provocator și să-i păstrezi pe cei care încă mai sunt aici, au rămas așa ultimii mohicani, cum se spune. Domnule Mane, aveți și tineri în echipa dumneavoastră, iată o dovadă clară astăzi în platoul emisiunii noastre. Cât de mult contează și implicarea lor? Și nu mă refer neapărat în politică, ci și iată, cum spunea domnul Rotariu puțin mai devreme, sunt elevi, probabil și absolvenți de clasa 12-a, care își doresc și vin cu proiecte, poate vin cu o altfel de viziune asupra ceea ce au ei nevoie, de fapt. Da, tinerii sunt clar schimbul de mâine al generației care acum este la conducerea administrației locale și chiar a țării. Noi considerăm că prin tineri putem realiza o schimbare reală în ceea ce înseamnă administrație locală, în ceea ce înseamnă politică în România. Pentru că la un moment dat cei care au condus și conduc încă această țară au impresia, sau mă rog, puterea cred că i-a îmbătat și au impresia că ei sunt stăpânii acestui județ sau acestei țări. Trebuie să înțeleagă că după o anumită perioadă apare rutina, apar chestiuni în care oamenii la o anumită vârstă ar trebui să facă un pas în lateral, dacă nu în spate, pentru a susține tinerii în ceea ce înseamnă conducerea acestui județ, conducerea acestei țări. Și, bineînțeles, tinerii cu o anumită expertiză și un anumit nivel de cunoștințe. Nu putem promova pe oricine, dar promovarea trebuie făcută etapizat. Tinerii trebuie să intre în politică pentru a putea accede toate treptele care să-i aducă la un moment dat în fața alegătorilor și să fie un răspuns pentru cei care își doresc să aibă anumiți lideri în aceste funcții. Eu întotdeauna am pus accent pe ceea ce înseamnă o echipă de oameni în care să avem și tineri și oameni cu experiență, pentru că noi, cei care am trecut de o anumită vârstă, putem să le transmitem tinerilor din experiența noastră și ei cu inițiativele și cu acel, să-i spunem, act de curaj pe care câteodată tinerețea ți-l dă, să vină cu ceea ce își propun pentru viitorul lor, pentru că până la urmă țara și tot ceea ce urmează să se întâmple cu viitorul administrației județene și locale trebuie construit pentru tineri, care la rândul lor vor fi părinți, vor ajunge să aibă la rândul lor copii și acest lucru cred că este foarte important să fie transmis alegătorilor, astfel încât să înțeleagă că nu doar cei care au fost până acum în administrația locală sau județeană
pot să continue proiectele pe care și le-au propus pentru dezvoltarea județului. Consider încă o dată că e nevoie de o schimbare reală și pentru acest lucru recomand tuturor alegătorilor ca pe data de 9 iunie să voteze AUR pe toate cele 5 buletine de vot și în mod deosebit la alegerea președintelui Consiliului Județean și a consilierilor pentru Consiliul Județean să voteze pe prima poziție din buletinul de vot tot AUR. AUR este o reală schimbare pentru ceea ce înseamnă un echilibru în politica locală și totodată în construirea unui nou mod în care să fie administrat acest județ. De ce spun acest lucru? Pentru că dacă vom avea doar un singur partid și un singur conducător, va apărea chestia de dictatură, cu ghilimele de rigoare. Sperăm noi să nu ajungem la dictatură, dar vor considera că ei sunt singura soluție și nimeni nu va putea să-i tragă de mânecă atunci când vor derapa de la calea dreaptă pe care noi considerăm că ar trebui să o urmeze acest județ. Deci, încă o dată, nu uitați, pe 9 iunie votați AUR pe toate 5 buletinele de vot. Cât de importantă este prezența hunedorenilor, prezența tinerilor și până la urmă tuturor celor care au acest drept de a vota în data de 9 iunie la urne? Este, vă rog, domnule Rotariu. Foarte importantă prezența tinerilor și nu doar a tinerilor. Oamenii trebuie să realizeze că au acest drept fundamental de a vota, de a acorda încrederea unor politicieni care vin cu diferite proiecte și care din ce în ce mai puțin sunt, care au în agenda lor și proiecte pe partea de tineret, dar sunt, noi cei de la AUR avem proiecte pentru tineri, oamenii trebuie să iasă la vot, nu mai trebuie să lăsăm pe altcineva să voteze în locul nostru, nu mai trebuie ca doar 3 din 10 să iasă la vot, 3 din 10 oameni să iasă la vot, adică 3 persoane să decidă viitorul celorlalți 7. Și vă pot da și un exemplu. La un 2020, într-un UAT de lângă Deva, nu vreau să-i dau numele, avem un primar care a câștigat mandatul cu sub 10% din numărul de votanți. Adică, nu știu, la o săptămână după ce a fost numit în funcție, a ieșit pe stradă și nu-l cunoștea absolut nimeni. Deci, cu 1500 de voturi să ia să câștigi o primărie, nu mi se pare chiar în regulă. De asta zic că este important să ieșim la vot, este important ca și după vot să urmărim ce fac politicienii, să urmărim dacă ce au promis în campanie electorală vor face, dacă se vor ține de promisiune, dacă în continuare vor asculta oamenii, dacă nu, peste 4 ani avem șansa din nou să punem ștampila pe altcineva. Este foarte simplu, facem analiză, vedem ce oameni sunt propuși, vedem dacă oamenii au mai condus, vedem dacă există acest mixt de care spunea domnul Mane, oameni cu experiență, oameni tineri cu expertiză, oameni care s-au implicat în comunitățile lor, oameni care unul dintre țelurile lor este de a lăsa o comunitate mai bună după un mandat de 4 ani. Oameni care respectă legea, oameni care după ce au fost aleși continuă să facă audiențe în teritoriu, oameni care își depun și își scriu rapoartele de activitate și nu vorbim doar de o foaie goală subsemnatul, așa, consilier local, am participat la atâta ședințe. Nu, chiar trebuie să ne implicăm, chiar trebuie să muncim, chiar trebuie să facem o altfel de politică, trebuie ca Partidul Alianța pentru Unirea Românilor să aibă încrederea oamenilor, să vină cu nou suflu, să vină cu oameni care nu au mai fost la conducere, oameni care au demonstrat până acum și s-au realizat înainte de a intra în politică și oameni care, după 9 iunie, vor rămâne aceiași, nu se vor schimba și vor rămâne conectați cu cetățenii din județul Hunedoara și cu românii din România și cu cei din străinătate. Domnule Mane, dacă mâine, să presupunem, ați fi președintele Consiliului Județean Hunedoara, care ar fi primele 3 direcții unde ați avea poate puțin mai mult de lucru față de alte aspecte care ar trebui schimbate sau îmbunătățite, să spunem? Sunt multe direcții, dar să spunem că le-am putea prioritiza prin faptul că voi hotărâ să fie o transparență
a deciziilor la nivelul Consiliului Județean, pentru că de fiecare dată vorbim de lucruri cumva simplificate. Am făcut, a semnat și s-a realizat. Văd în administrația din ziua de astăzi persoane care sunt numite pe anumite funcții doar pentru ca să semneze și să primească, eu știu, anumite beneficii din banii publici, doar pentru că sunt acolo numiți pe anumite criterii politice. O altă chestiune ar fi partea de consultare a cetățenilor și o repet, pentru că am mai spus și în emisiunile trecute, consultarea pentru marile proiecte pe care Consiliul Județean trebuie să le pună în practică. Aici vom putea să vedem exact interesul cetățenilor și nu interesul partidelor sau celui care conduce Consiliul Județean și prioritatea va fi cea stabilită de cetățeni, nu de cei care sunt parte a Consiliului la vremea respectivă și încă o dată spun pentru marile proiecte, nu pentru orice proiect. O altă chestiune este cea ce înseamnă eficientizarea administrației locale prin parte de digitalizare și parte de stabilire a unor indicatori de performanță pentru toți angajații Consiliului Județean, în așa fel încât să avem, eu știu, trimestrial, semestrial sau chiar la sfârșitul anului, niște etape în care să putem să evaluăm activitatea reală a fiecărui angajat, contribuția reală pe care a avut-o în ceea ce înseamnă dezvoltarea acestui județ și, de ce nu, în ceea ce înseamnă până la urmă implicarea lor în activitatea Consiliul Județean. Este nefiresc la un moment dat să îl aud pe unul sau altul din cei care fac parte din administrația județeană că ei au făcut și au dresul. Nu, activitatea lor se poate limita la inițiativele pe care le-au avut, dar cea mai mare parte a muncilor este făcută de angajații Consiliului Județean. Trebuie să recunoaștem meritele acestora pentru ceea ce au reușit să facă în fiecare mandat, având la conducere diferite partide sau diferite persoane. Este clar, nu poți să faci administrație fără un aparat de conducători sau de angajați care să poată să pună în valoare ceea ce s-a gândit din partea conducerii acestui județ. Din exterior, uneori, politica și administrația apar destul de simple, așa, lucrurile par a merge cumva într-o anumită direcție, doar că atunci când alegi să te și implici, lucrurile se cam complică și cumva, cred că și pentru dumneavoastră, pentru că sunteți un om tânăr în politică, putem spune că este o provocare și aceasta politică, dar și administrativă? Da, este o provocare și vă spun sincer că după ce am ieșit consilier local, am fost ales, am avut votul de încredere din partea simerienilor, fiind și cel mai tânăr consilier local, nu mi s-a mai părut chiar așa ușor. Și după depunerea jurământului, m-am uitat un pic, am luat codul administrativ, l-am răsfoit, am zis ok, trebuie neapărat să mă duc să fac un curs de administrație publică, având deja facultatea și masterul terminat, am urmat un curs de administrație publică la Universitatea din Petroșani, un curs post-universitar, iar la aproximativ un an și ceva am început cumva să-mi fie mult mai comod, să zic, sau să înțeleg mult mai bine mecanismul ăsta al proiectelor de hotărâre, cum vin ele, care este traseul și așa mai departe. Ne întrebăm oare câți dintre consilierii locali în general au astfel de studii sau și-au dorit poate la un moment dat să învețe mai mult despre ceea ce înseamnă administrația? Asta este o altă întrebare. Cred că fiecare ar trebui să-și pună întrebarea aceasta și să-și dea singur răspunsul. Cred că, cum am spus, trebuie să ne implicăm și să lăsăm o comunitate mai bună după noi. Nu trebuie să fim doar un consilier local care ridică mâna, care se duce o dată pe lună sau de două ori pe lună în acele ședințe ordinare sau extraordinare, doar pentru acea sumă de, nu știu, 700 și ceva de lei. Dacă vrem să ne dezvoltăm, dacă vrem să lăsăm o comunitate mai bună după noi, dacă vrem cu adevărat să punem, să ne lăsăm amprenta în comunitatea noastră, trebuie să muncim, ca în orice. Iar dacă ar fi să vorbim strict de un primar
să luăm exemplu un primar, nu cred că ar trebui să facă ceva foarte diferit. Ar trebui să fie, dacă este un bun gospodar, dacă este un bun constructor, ar trebui să facă din oraș ca și cum și-ar face la casă. Ok, hai să vedem, vrei să pui niște borduri, cum le pune? Pentru tine acasă le pune așa? Dacă nu le pune, cred că de aici ar trebui să plecăm și asta ar trebui să fie toată implicarea. Și mai mult decât atât, să fim pe teren, să facem o analiză la aparatului administrativ, cum a spus și domnul Mane, să vedem care sunt competențele digitale ale funcționarilor publici, pentru că și aici, din punctul meu de vedere, nu stăm foarte bine, dar cu puțin efort se pot îmbunătăți, da? Exact. Doar că trebuie să ne dorim. Haideți să, nu știu, să trecem la digitalizare, să trecem la arhivare electronică, să trecem la dosarul electronic, să trecem la semnătură electronică. Ne despărțim cam greu de acel dosar cu sină, știți? Da. Oamenii sunt reticiți la schimbare, dar nu-și dau seama că chestia asta îi va ajuta și le va ușura munca. Și până la urmă vom eficientiza și activitatea primăriei, fie ea cu oamenii, fie ea cu firmele, Consiliul Județean, da, și toate instituțiile, da, până la urmă, departe. Pentru că ar trebui să existe o legătură în ceea ce privește această digitalizare cu siguranță, în toate cu siguranță noi am gândit, adică să nu mai vii din Valea Jiului până la Deva pentru un document pe care poți să-l obții după câteva clicuri în format electronic. Că aici, în zona asta, ar trebui să mergem. Cred că este necesar ca atât în politică cât și în administrația locală și nu numai locală, și cea generală, în care să dispară acești yes-meni. Mi s-ar părea și ar fi recomandabil ca toți cei care sunt propuși să ajungă pe listele unui partid să urmeze cel puțin un minim curs de administrație publică în momentul când ajung în Consiliul Local, să știe ce votează, să dispare acești yes-meni care sunt aduși de cele mai multe ori pe listă doar pentru că sunt cunoscuți, eu știu, pentru că unul cântă bine, altul recită bine, altul dansează bine, pentru popularitate. Nu popularitatea este cea care va face până la urmă ca administrația să funcționeze. Din punctul meu de vedere, cei care fac ca o administrație să fie eficientă sunt cei care știu ce au de făcut, au experiență și știu ce documente să verifice sau să propună pentru a fi promovate în cadrul administrațiilor locale și, în cazul nostru, a celor județene. De aceea spun că echipa cu care am plecat la drum e o echipă care are experiență și în administrație și cel puțin în domeniile în care lucrează fiecare. Aici avem parte de ingineri, economiști, juriști, medici. Fiecare va veni cu bagajul lui de cunoștințe să contribuie la dezvoltarea acestui județ. Vom susține în continuare proiectele în desfășurare și cele care au finanțare, dar vom supraveghea cu mare atenție modul în care vor fi implementate și derulate aceste proiecte pentru a nu avea surprize cum am avut și încă avem la nivelul municipiului Deva. Deci, practic, să înțelegem că sunteți dispus să renunțați poate la anumite orgolii politice, pentru că sunt și avem exemple și în județul Hunedoara unor primari care nu au mai continuat poate proiectele anteriorului primar tocmai din aceste orgolii politice. Da, ar fi cea mai mare greșeală să te duci, să ajungi să conduci o administrație, să spui, domnule, nu mai facem proiectul ăsta că e de la PSD sau nu mai facem ăsta că e de la PNL. Nu, dacă proiectul este în folosul comunității și al județului, nu văd de ce nu am continua activitățile și investițiile pe care ceilalți le-au propus și, bineînțeles, Consiliul care a fost la vremea respectivă l-a aprobat. Dar, totodată, spun că acest mod de promovare al proiectelor trebuie să fie cumva unitar la nivelul județului. Nu trebuie făcute proiecte doar pentru anumită coloratură politică și asta a fost și o discuție tot între mine și reprezentant, că asta m-a lăsat cumva oarecum uimit că avem posibilitatea să discutăm cu reprezentanți, adică cu purtătorii de cuvânt ai celor care candidează. Au spus că au făcut 402 km. 402 km, dar pentru PNL au acordat, nu știu, la ce primărie, unde totuși e partidul lor comasat, vreo 6 km. Trebuia să îmi spună ce procent reprezintă lucrul ăsta.
suntem la final de emisiune, vă rog. Da, în finalul emisiunii și în finalul acestei campanii, rog ca toți alegătorii cu drept de vot să se prezinte în număr cât mai mare la votul din 9 iunie, să voteze în cunoștință de cauză și recomandăm pentru toți să voteze AUR pe toate cele 5 buletine de vot. Nu uitați, AUR este schimbarea de care acest județ are nevoie, mai ales că am văzut că există o teamă din partea celor care sunt contracandidații noștri la Consiliul Județean, că nu s-au prezentat nici măcar la o dezbatere în acest sens. Deci, încă o dată, votați AUR. Domnule Rotariu, foarte pe scurt un mesaj. Dragi români, duminică, 9 iunie, avem o misiune foarte importantă, aceea de a ieși la vot. Haideți să nu uităm ce ne-au făcut cei care ne-au condus timp de 34 de ani, când ne-au închis în casă în timpul pandemiei, când ne-au forțat să ne vaccinăm. Haideți să nu mai alegem răul cel mai mic, ci să alegem alternativa reală de a schimba lucrurile în România. Pe 9 iunie vă invit la vot să alegeți AUR pe toate cele 5 buletine de vot. Vă mulțumesc tare mult, domnilor, că ați fost alături de noi și vă doresc mult succes. Mulțumesc și noi. O zi bună. Da, la fel și dumneavoastră. Dumneavoastră vă mulțumesc, stimați telespectatori, că ați fost alături de noi și vă invit să rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV. Numai bine!